Da, salutare oameni buni. Facem un bilet pariu în Champions League. Biletul făcut cu meciul de luni, Craiova Dinamo, și cu meciul din Champions League de marți a fost pierzător. Am pierdut pe Barcelona, care nu a fost în stare să marcheze nici măcar un gol. Am jucat 3 plus acolo. Meciul s-a terminat 0-0, Barcelona cu Slavia Praga, care a făcut un joc foarte bun din punct de vedere defensiv. Acum Champions League, PSG și Club Brugge. PSG acasă este o forță și în campionat, Tomi, campionatul, chiar dacă a avut în ultima vreme și niște rezultate mai proaste, a avut în deplasări la Dijon, înfrângere unde toată lumea a jucat pe PSG că marchează două goluri sau poate s-a jucat PSG câștigă la handicap. Vă dați seama, Dijon undeva pe la coadă. Iar acum PSG joacă cu Club Brugge, Club Brugge, una dintre cele mai slăbuțe echipe. N-a putut decât cu Real Madrid să dea două goluri. A făcut un egal acolo, a mai făcut un egal într-un meci urât cu Galatasaray. PSG cred că domină și meciul ăsta, dar e destul de dificil de anticip, pentru că ei deja au avantaj 9 puncte, 9 la 0 gol averaj. O să joc 26 goluri în meciul ăsta. Tot în grupa PSG-ului, Real Madrid a avut evoluții foarte, foarte dezamăgitoare și în campionat a avut meciuri oricare, a marcat goluri, dar a și primit foarte multe, a făcut 2-2-uri, a făcut victorii 3-2 la limită cu echipe din coada clasamentului. Tocmai a făcut un 0-0 cu Betis Sevilla, mai în urmă a bătut și ei pe Leganes, o singura victorie în care nu au primit gol, a fost acel 4-0. În Champions League s-au căcăit pe ei cu Club Brugge, unde au făcut 2-2, cu PSG au pierdut 0-3. Acum Realul, în continuare sunt câțiva jucători care nu se ridică la nivelul cu care ne-a obișnuit Real Madrid, jucători din trecut, cum erau Di Maria, Ronaldo, jucători de super clasă. Real Madrid de aici va controla un pic jocul, dar nu marchează foarte multe goluri. Eu zic, parim că Real Madrid va marca două goluri, dar nu marchează peste 3, așadar jucăm Real Madrid marchează 2-3 goluri la cotă de 1,96.